Lângă gold, e dictatorul și el. Reușesc pe cineva? Da. Мастер где? А может не поджигайся? А именно не сканкай. Гараж, он поджига. А может спасибо другое. Смотри. А может на ей синего. Шкум за себя садил. Eu. Блин, Блин, не trebuie și hornătăi. опять все хорняты. Ты все держат денежную, где садишь его. Eu mă duc pe jos. Eu știu pe unde, dar nu spun. Tu tot pe jos? Da. Aha, de unde aha, este fantomul. La mine? Da. Ia. Bine, ia, stai. Stai, tot vreau să o iei. Самый. Блин. Меня поешьте вы. Ой, eu am 5 vieței. Эй, блин. Я вам под шпату. Eu vaspica, muje. Не вас, пишите. Ca să reb să ajung la Ты gold. меня нагоешьте вы. Ищи пора моя нога ей. Știi, eu îți dacă fac fondul până la 4000, aplic Matinca să iei unul. Matinca, nu știu precis, n-am înțeles. Eu mă țin că e. Oi, dacă noi... Eu reușesc pe unul, vă reușesc. Dacă noi buhnim astea bombele, apoi schișim cu unul, știi? Nu știu. A schișe dolea gold, lași sporim ca schișe dolea gold. Nu știu eu. Блин, а как мне? Один не стоит. Ой, фантом стоит de urmă. Vine înapoi. Блин, надо уйти. Давай. Dar de ce s-a pus așa la mașiță, nu știu. Fluxurile astea, ui, mă riesc încă. Ui, și glucuri am. Vin, давай. Blin. Dă pe deasupra. Давай. Vin după mine. Sper că nu știu m-au și. Și tot fantomul nu știu. Все. Ах, stai, mine, dacă ești... Trebuie să ne iau ăsta, horn. Bine, eu știu. Întârșiesc-mă și. Gata, aici am dezmenerit. Stai, pot le reușesc pe cineva? Ăla, mă, și să-i. Și Câte mine au dispărut, îi. reușire. În partea asta a dispărut, văd și mine. Ia, buf. Reușesc? Da, ui. Și Lângă gold a dispărut 100 de mine și în partea asta de jos a dispărut. ai, Da. ai. Și amă, ia stai защиту mare. Давай, țin. Ну, Титану, Данила есть, Титан жив. El n-are viață, ăsta, titanul. Hula, mă, și să-i. Ușis pe titan, îi. Nu mai reușit să eu nu înțeleg. Pe titan l-a ușis. Și nu sunt mini vreau. Pe Iisca. Aici sus, вообще nu sunt mini, bă. Văd. Mă duc să mă uit la vol dacă sunt mini. Mă duc pe aceea. Sunt vreo 2 mini. Unul ia goldul. Ei, blin. Unul un coleac și lua goldul. Eu nu iau hornet. Ой, ты хотя мини с акулу. Eu învăț. Aceea. А tu vrei să-i golduri? Eu Da. tu. Tu nu? Tu nu vrei să iei goldul? Vreau. Oh shit, motherfucker. Am trat fantom. Блин!
Ой, eu sunt aproape fantom. Давай, Hai că eu nu știu toți fantom. давай, давай. Eu sunt cu gold fantom, măi. Blin. Eu l-am luat! Cine? Și l-am luat, ăi! E de la dânsii. Da, ăi, am văzut. Vale! E și, ăi! Vale, eu mă duc Da, la și- tine. Ei, Dar pentru și... Vale, ce, băi? eu mă duc la tine. Acolo pe poartă. Ok? Mama zi. Bine, dar pentru și... Nu, dar chiar, ăi, pentru și, ăi! Mă răb, dușa-mi. Mă răb, plânge. Dușa-mi. Dă-ți și, mai vrei? A? Dă-ți și. De ce? Сыграть. Мама, есть, мама, с мамой Дотина. С мамой, мама, есть, моя золото. Да, соболь ты, Дотина. Насоса. Am ușa schieșen cu unul. Las mai chestii. Unul e în furs. Stai cam jur. Opa.